Acest produs l-am cumpărat de pe Jepo Beauty Shop și este senzațional. Este singurul produs care m-a ajutat real să scap de acne. Chiar dacă am trecut de prima tinerețe, acnea încă persista pe tenul meu, indiferent de produsele pe care le-am folosit, indiferent de procedurile cosmetice pe care le-am făcut, acnea era acolo. Am descoperit acest produs pentru acne. Este senzațional. Este produsul care într-adevăr m-a ajutat să scap de acne și după cum observați, fața mea arată mult mai bine. Într-adevăr, am un ten predispus către acne, am un ten cu rozacee, se observă, dar nu mai sunt mastodonții aceia masivi pe fața mea.